Moșule, tu ești acordeonistul care am auzit că are cele mai rapide degete din lume? Croitoreasă. Poți să-i faci Eminei mele cea mai frumoasă rochie văzută vreodată. Moșule, croitoreasă, nu vreți să vă salvați pielea? Cruță pe fiica mea și pe nepoțelul meu, îmi spuse moșneagul. Lasă-o în viață pe sora mea, îmi spune croitoreasă și sărută voalul. Camioanele dau să iasă din sat, dar deodată armele începe să răbăie. De ce dracu trageți atât? Opriți-vă! Opriți-vă! Tâmpitule, tu nu vezi că suntem atacați? Îmi spune șoferul, suntem atacați! Și focuri! Păziți podul! Feriți-vă de flăcări! Retragerea! Unde dracu sunt mitraliere? Flag! Înapoi! Cade-te în cuiala! Sângele! Sângele se plânge. Și noaptea se lasă și atacul încetează. Și o strig pe Emina mea în întuneric. Dar nu-mi răspunde nimeni. O fi scăpat? O fi traversat cu moșneagul și croitoreasă câmpul în flăcări. Am părăsit atunci satul și o caut pe Emina mea și nu-mi găsesc liniștea.